Iartă-mă, iubi, încă o dată. Îți promit că va fi ultima dată. Am fost plecat numai o săptămână, am dat de o nebună. Mai iartă-mă, iubi, încă o dată. Îți promit că va fi ultima dată. M-a apucat așa o nebuneală, e ultima greșeală. Aoleu, de ce țipi? Mai bine